Hei, salutare tuturor, mai bine v-am găsit microbiți și un zombie mi strică intro-ul din nou. Deci, am mai încercat să filmez și a fost un fail totul. Așa. Și vreau să vă arăt ceva. Rucsacul acesta are 5 spații, mai pune și un 5 spațiu în plus. Și sper tare. Și jur că data asta nu mai mor. Mi-am făcut baza aici. Nu mai e imposibil să mor dacă mor aici. Ok, pentru că mor zombie. Mi-a dat un crowbar. Bine, altceva să vedem de multe glanțe și uite un shield. Îmi trebuie. Oricum, jur că asta, adică am artul și asta. Pam, pam, pam. Apăs pe 5 și chestia asta. Numai că asta nu mă ajută la nimica. Dacă vreau pot să urc sus aici. Să pun aici și să urc sus. Și să vedem. Uite și toate. Dar nu fac asta. Așa am un Uzi, da. Care am o grămadă de muniție la el. Oricum sunt bine pus și am și o katana. De când am mai văzut am și o katana. Și am văzut ceva pe acolo. Nu puteți să vedeți pe ăla. Oricum astăzi ne ducem la explorat. Și cred că o să ne facem și o mini bază aici. Da. Asta e baza noastră principală. Turnul ăsta e control baza noastră principală. Aici, turnul ăsta e control baza noastră principală. Și mori. Așa. Îmi place noua comandă în Hunter cu home. Adică am un pad ăla, norocul meu că mi-a picat și când dau unclaim, da. Oricum, e super tare. O să mă respawnez aici. Și am, bă, dar mă enervați. Ăștia sunt cei mai enervanți. Mi-a dat, wow, știu că merul ăsta e super tare. Adică dă când am nevoie. Oh, și chiar am nevoie de el. O să-mi trebuiască, o să mi-l pun aici. Lăsați-mă în pace, toți zombie după lume să mă lasă în pace, să mă duc să mănânc merul, că nu mai vreau să mor. O să fiu foarte atent. O să fim foarte atenți după am șumblat. Mer. Nu se merită să beau apă, chiar dacă mi-am putut să stai foarte, băi. Mai bine mă mănânc merul ăsta. Mer. Ce nu mere? Mer. Să vedeți cum se duce absolut tot. Nu chiar tot, adică nu pot să zic că toate se duc. Dacă se duc toate, știu că e cel mai bine să stai pe loc ca să nu-ți consume energie sau... Înțelegeți? Da, toate se duce. Merul e cel mai bun. Deci. Căutăm. Uite de asta, e perfectă. Uite, chestiile astea se pun așa. Wow, toată șatra, ce e aici? Urâților, muri. Muri. Cum am zis atunci, muri. Aici mi se părea mie că e ceva, dar nu e nimic, din păcate. Asta nu știu ce, dar o iau. Asta e pur și simplu e perfectă. Asta n-am nevoie de. Așa. Unde eram? Da. Aici. Uiteam zombie. Mor. Nu mai pot să dau. Nici că nu mai pot să dau nimic. Mergem și pe la gunoaie, că suntem boschetari. Și căutăm pe la gunoaie. Eu aici am găsit la gunoaie. Ce vrei, mă? Ce vrei? Mori? Să mor vrei? Și prin asta, cel mai bun lucru. Cele mai bune lucruri le-a găsit în baza asta militară. Așa, mergem să ne facem baza militară. Baza militară. Într-un hangar de ăsta, al doilea, nu ăsta e. Wow, o să am și o mașină. Hai să repar una. Pom, pom. Ce tare, da, cască de mineri și... Ce pui mei, zombie ăsta... A nebunit, bă, morți-mă de zombie, nu mă rănești pe mine. Ăsta e mort, da? Am crezut că nu-i mort și că e de la care se crește. La care se crește ca să mă apropie de el. Ce crezi, mă, că nu te-am văzut?
Ioi, ce cu sângele ăsta aici? Da, ce frumos e, pu. Și pe spate nu se vede. Oricum, e un joc nou. Și gratis pe Steam și asta e super tare. Jocul ăsta e super tare. De asta nu prea am nevoie. Hai că nu, deocamdată n-am. Pickaxe am, cred, să vedem dacă avem pickaxe. Punem pe cutii. Încă o să mă ghimpată, perfect. Sorry, no space, ce? O să scape de lucrurile care n-am nevoie. Adică... de toate am nevoie. Bă, nu. Nu știu ce face asta. A, da, de tine n-am nevoie. Bine, am nevoie, te pun pe cap. Deocamdată în locul la binoclu. Bă, binoclu. Poți să sting asta? Cum le sting? Cum sting asta, mă? Nu știu cum o sting, asta e problema. Dacă știți, vă rog să-mi spuneți în comentarii dacă știți cum să o sting. Vă rog foarte mult să-mi spuneți în comentarii dacă pot să o sting și dacă știți cum să-mi ziceți dacă pot. Nu știu, am un, sunt sigur că am unul de ăsta. Ce asta? A, nu se prea vede. Ce? N-am un pickaxe. Ba da, uite-l. Pic. Îmi ochii să stea. Uite, vedeți aici mi-am făcut eu o mini-baza, dar totuși, vedeți, sunt sigur că e ceva acolo. Așteptați un pic că trebuie să mă urc aici, așa. Nu mai e? Așa, nu mai e? Uite, scatal acolo, nu știu, eu mor. Vedeți, e. Oricum, puteți să vă aruncați de ce foarte lisiște dacă nu vă aruncați nicinos. Nu știu dacă vă aruncați... Nu știu că nu pot să treci ceva asta. Așa, unde eram? Să mă arunc pe ăsta. Eu, ia uite să iluminează fața. Îi scoate ochii în evidență. Nu știu dacă am ceva care aș putea să pun. Bă, unde apar ăștia? Se respawnează mai nou. Bine, trebuia să pun și asta, adică nu doar nu omori tot zombie dintr-un oraș. Oricum, am verificat peste tot? Dacă am verificat peste tot, mai verificăm. Se face noapte. Se face noapte. Bine că avem luminiță, dar... parcă nu face atât de multă luminiță. Lumină. Mai căutăm și la aeroport, să știți. Da, suntem badași. Dacă mai găsiți o sticlă cu apă, da. Oricum, eu mereu am simțul ăsta tâmpit să mor din cauza apei sau mâncării, dar de data asta nu o să mai mor din cauza asta. E mai bun episodul ăsta, că nu mor în el. Pentru că sunt foarte pregătit, de tine n-am nevoie, pauză clipul. Mori. Mi-a ceva, că mi s-a părut, nu. Mi-a nimic. Aeroport. Airport, nu, airport. Nu, aeroport, nici aer. Ai. Wow, taci mă că n-am spațiu. Fac, trebuie să mă pun aici. Da, pentru că aș vrea să nici zombie. Ok. Neapărat îmi trebuie asta. Da, am și o grenadă. Neapărat. Deci neapărat. Am 11 sugesta amar. Am un shield. Dar nu știu ce să fac cu shield-ul. Lol. Ce să fac cu shield-ul? Rucsacul ăsta. Și-l țineam degeaba. Wow. Avem un rucsac și-l țineam degeaba. Și avem casca asta super ștecheră. Trebuie să văd cum stă cu casca asta super ștecheră. Echip! Ia uitați-vă la mine cum arăt.
Fără ștecher. Dar când e seară, nu suport. O suport pe asta când e seară. Cu asta arăt destul de fain. Adică nu am obiecție interesant. Îmi place mie fața asta, da? Iată, în cursul ăsta face lumină de pentru 30. Așa. Mergem în turnul nostru pentru că avem ceva treabă acolo în turn. A, da, să mai întâi să eliminăm monștri. Zombie din spatele turnului. Da, nu e niciunul. Erau. Nu știu ce. Se blochează în pereți. Am crezut că uite un zombie. Ceva acolo. Uite celălalt zombie. De asta nu am nevoie, dar dacă aș găsi un revolver l-aș lua pentru că e bun, foarte bun revolverul. Crowbar de la zombie ăla stupid. Se mai spawnează iteme, dar nu știu cum s-au spawnat. Un nut pe aici. Da, uite, s-a mai spawnat. Sau nu s-a mai spawnat. Nu se mai spawnat. Sunt slash iteme. Stupide. Și în câte vedeți pe zombie vin și distrug patul ăsta mic, care îți dai save la el. Și așa că mi-am pus un de-asta și o de-asta. Și imediat cum calci în asta, mori. N-aș vrea să mor, deci ne. Pot să vă arăt cum că pot să mă duc în ea și să mor și îmi dau home și apar aici din nou, dar n-am chef să strâng toate itemele, iar să iau și mai le aranjez. N-am chef. Da, jur că episodul următor va fi mai interesant. Episodul ăsta n-a fost nou. Deloc n-a fost interesant. Splintul ăsta tot nu știu ce face. Stai puțin, mai întâi. Da, le schimba locul. Vreau să văd. Dar ce face Splintul? Știu că dacă apeși pe el și îl pune pe el. Dar nu știu ce face. Nu-ți crește viața, nu scade radiațiile, nu-ți dă apă, nu-ți dă mâncare. Nu-ți dă energie. Poate îți dă energie, nu știu. Gata, știu ce face. Când am oasele rupte, el mi le reface, cred. Așa cred eu. Pentru că n-apare ca o chestie de asta, că am văzut la unii oameni că își pune ceva. Da, cum se numește, ca să-i refac osul, cum se numește, mă. Da, ea își leagă o palete, era să zic, de la... Am uitat, gata, am uitat. Deci am uitat cum să uită. De la tare lemn, dați ce lemn. Înțelegeți. Da. Oricum, deci pe ăsta nu, îl păstrez. Și pui mei. Binoclu, labele. Le pare spre dreapta, dar e foarte simplu. Ia uite, pot să văd și se luminește și... Ce pot să vă fac? Mă dor ochii. Ia, uita. Da, aici, uitați-vă. Wow, ce ciudat se vede. Deci că-s mort. Deci că s-a mort pe cine? Ce asta? Ce asta? Spate. Care are dunga aia verde. Cu unclaim. Nu dau unclaim. Vreau claim. Activ. Oricum. Da. Așa. Frag grenade. Oricum. Păi cam atât a fost și cu episodul de astăzi. Nu uitați să dați un like sau un subscribe. Like pentru că m-ar ajuta foarte mult. M-ar motiva. Și eu mă motivez să fac videoclipuri. Îmi pare că nu postez, că postez puțin cam. Postez mai rar, dar pare rău de asta. Noi ne vedem data viitoare cu un alt episod.
din Unturned. Și sper că v-a plăcut fanii ăla. Momente funny în timp foarte război. Eu am fost Microbi și până data viitoare nu o să mă ating de asta. Bye! Bye!